Neața Rudmâna. Bună ziua și bine v-am găsit. Nu, tot Georgiana sunt. Tot Georgiana. Dar cu Andreea Mărin așa mă aseamănă colegii. Da, serios, îți spune, ți se, colegii da, spună? Da, da. Nu știu, când ne-am întâlnit prin festivaluri, concursuri, da, așa cum mergem noi, la o glumă, la un banc, fiecare, măi, mi se pare că semim cu Andreea Mărin, dar eu n-am dat importanță. Ce? Nu m-am gândit neapărat. Ce? Și am imitat-o un pic, au început-o să râdă. Și acum când ne întâlnim, toată lumea, ce faci, Zână? Zână? Bine. Bine. Haide, Zână, ia un loc. Oameni buni, a venit Zâna Georgiana Pădurarul la noi. Suntem după o nuntă. Am înțeles. E puțină dezordine, a fost o nuntă ceva mai devreme. Am impresia că nu suntem pe drumul cel bun cu emisiunea, eu atât vă spun. Ne bucurăm foarte tare că facem audiență, dar avem o problemă de imagine. Oamenii vin din folclor, tata, aici la emisiune și nu mai înțeleg că nouă, de fapt, ne place slănina, brânza, ceapa. Păi eu când mă uit au la venit emisiune... oamenii cu prăjituri, până și cei din folclor au venit cu prăjituri. Păi eu negresă, când mă uit la emisiune, sincer, mă ia foamea. Cum? Mă ia foamea când mă uit la emisiune. Da. Adică n-ai cum. Crede-mă că astăzi, adică și folclor a trecut, mă, pe dulce. Eu am venit cu ceva dulce, este o prăjitură, o negresă de post. Da. Venită de la Bacău. S-a adus postul anul ăsta, din păcate, n-am putut să... S-a adus postul, eu așa am venit. Am cedat. Am cedat. Așa. Da. Mamă, ce frumos mireasă. Cine a făcut? Mama. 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 Da. Mama din Buhuș? Mama, doar mama. Din Buhuș, da. Se uită acum? Se uită toată familia. Mami, și au ajuns negresele la București, totul în regulă. Mamă, ce frumos mireasă. Haide, e gospodină, da. Abia aștept să gustăm. Și? Așa. Și am mai adus ceva, întrucât părinții mei sunt apicultori. Da. Și e tradiție de familie de ani de zile, mai bine mamă, de 20 de ani. Mamă, toată viața ai mâncat mire. Nu prea am mâncat, că așa e, când dai, nu mănânci. Da? Am acasă o grămadă, am tone și nu mănânc. Tone de miere? Poate păi sunt... vine lumea și îți sparge casa și îți fură miere. Nu îmi sparge casa, nu, nu. Dar oricum tot Buhușul știe că la noi se găsește miere bună. Da. Și am zis să, hai să aduc și trei sortimente. Trei sortimente? Da. Câte albine aveți? Avem vreo 100 și ceva de stupi. 100 de stupi? Și câte albine sunt într-un stup? Nu știu. 100 de cât ai zis? 100 de stupi. 100? Da. 100 de stupi. Da. Și de câte ori ai fost înțepată de albine? Ultima oară am fost înțepată în clasa a patra. În clasa a patra? Deci vă dați seama de câte ori mă duc eu în grădină la stupi. Bun, și stai un pic, avem miere de... Polifloră. Polifloră, asta e adică de la flori, nu? Da, din toate florile. Ce simpatic. Am zis pentru colegii mei că nu știau, mă întrebau în regia de emisie. Ce înseamnă polifloră? Uite, Radu Pruteanu, asta înseamnă, de la flori. Așa. Uite, de rapiță, fiecare cu proprietățile ei. Rapiță, adică de la rapiță. De la rapiță. De la rapiță, mie. Așa, așa. Și da. Miere de salcâm. Este singura care rămâne în această formă fluidă. Am crezut că e singura care rămâne la emisiune. Nu, păi dacă am adus-o, o să rămână aici. Foarte frumos. Să știi că ne bucurăm foarte tare și noi tot ce primim, să știi că dar din dar se face rai. Uite, am deschis o șampanie pentru tinerii proaspăt căsătoriți. Doamne ajută, nu știi pe cine are probleme cu gâtul, imediat rezolvăm cu o miere. Exact. Mai ajută și la altceva mierea asta? Adică poate mierea de rapiță pentru ceva anume, mierea polifloră pentru ceva, mierea de salcâm pentru ceva? Nu știu exact să zic, dar e pentru prăjituri, îndulcitor, mască de păr. Care nu știu e pentru mască de păr? Eu îmi pun cu miere de salcâm pentru că ți-am zis rămâne fluidă și atunci poți să... Serios? Să-ți faci mască cu miere? Cu ou, da. Cum? Da. Ia cum faci masca asta? Păi, bați două gălbenușuri. Nu. Bați două gălbenușuri. Doar gălbenușurile, da? Da, așa fac eu. Și pun ulei de ricin, da. Un pic de ulei de cocos și pun și o linguriță de miere. Și îți faci așa mască, da. Stai cu un prosop în cap ceva până, nu? Stai câteva ore până se intre la duș și gata. Păi și de ce faci chestia asta? O hrănești? Da, e foarte hidratantă. Eu am făcut când aveam părul mare și tot am chelit, după aia mi-am făcut implant. Dar nu e caz. Să nu fie caz, nu da. E caz, pentru că la tine e foarte, foarte frumos. Mulțumesc. Bun. Vreau să te întreb ceva. Vreau să vorbim și de muzică, să fie clar că de asta a venit frumoasa Georgiana Pădurarul la noi la emisiune. Frumoasă, tânără și talentată. Numai un pic. Să o întrebăm câți ani are. 24. 24 de ani? Da. Foarte frumos. Și de cât timp cânti? Cânt de la 6 ani. Da? Și de unde e pasiunea asta pentru muzica populară?
Sincer, a venit așa pe neașteptate, pentru că, cum să zic, învățătoarea mea îi plăcea foarte mult, foarte, foarte mult muzica populară și asculta toată ziua Mariana Angel, Sofia Vicoveanca și mie nu-mi plăcea. Na, copil, fiind eram cu muzica ușoară, aveam alte... Și tot le zicea părinților, duceți-o pe fată la școala populară de artă, trebuia să fac naveta la Bacău, ca să facă studii în domeniu care are voce, are glas și sigur o să ajungă departe. Și ai mei nu știu ce să facă. Exact. Și la un moment dat, ai mei m-au dus mai de gura doamnei învățătoare, că evitau să mă duc la ședința cu părinții, că întreba, ați dus-o? Ați dus-o? Până la urmă m-am dus și am început să fac cursurile Școlii Populare de Arte din Bacău, împreună cu doamna profesor Maria Șelaru. Apoi am evoluat, am intrat... Doamna Șelaru, o salutăm, e o prietenă a emisiunii noastre, să știi că... O salutăm, da. Apoi am început să fac și liceul de muzică și acum în prezent sunt la ansamblul folcloric Busuiocul din Bacău și îi salut pe această cale pe toți de acolo. Sunt a doua mea familie. Ai văzut toată Europa alături de ei, nu? Da. Foarte da, frumos. A fost în foarte multe turnee și... Opa, ce avem noi aici? Poze. Poze. Poze, adică decât Georgiana. Decât fără Georgiana costum. Păduraru, fără costum popular. Pozele sunt de pe Instagram, nu? Și de pe și Facebook. Și de pe Facebook, da. Cum e adresa? Georgiana? Pe Facebook sunt Georgiana Păduraru. Da. Și pagina de like-uri și cea personală. Iar pe Instagram sunt joelin.g. Pentru că am vrut să-mi pun Georgiana Păduraru și nu mai era un nume. Și cum ești pe Instagram? Joelin.g Joelin. De la Georgiana. Ciucă! Ciucă! Unde e, în birou? Ciucă e un coleg de-al nostru, că el întotdeauna, când află că vin frumusețe din muzica populară, trece pe aici. Dar înțeles că tu de un an de zile... Da, am o relație. Da, Ciucă, rămâi da, acolo, deci nu. Te chemăm mai târziu, stai liniștit. El montează, e colegul nostru care montează materiale. Știu. Și de un an de zile? Da. Cu? Cu un băiat. Tot cântă și el? A terminat teologia, îi place foarte mult și lui muzica. Și cântă? Are... Da, da, da. Suntem cântăcioși toată în popular, domeniu. Cântă toată muzica populară? Da, da, îi place. Da. El a început de drum și el acum. Dragostea. Sau ce rămâne. Bravo, foarte frumos, foarte frumoase pozele de pe Instagram, dar jur că n-am înțeles adresa. Mai zi o dată că vrem să căutăm. Uite, toată lumea face cu mâna pe sus și arată așa. E aici. Da. Salut. Marius. Salut, Marius. Salut, Marius. Hai, Marius, vină cu acel. Hai, hai, mă, Marius. Haide, Doamne ajută! Noroc, Marius! Salut, Cătălin! Salut, haide aici! Haide! Nu, nu, haide aici, ai păcat, vino aici! Băiat de băiat! Da. Plantă, mai avem o șampanie? Nu mai avem, lasă! Nu aia, trebuie să desfacem alta! Păi cum să dăm de la alții, de la altă nuntă? Foarte frumos, stai un pic, aici am o masă, am absolut de toate. Asta a căutat microfon. Foarte frumos. Tu când vii să ne cânti? Păi, Cătălin, o să vin să cânt și la voi, dar trebuie mai întâi să finalizez proiectul pe care l-am, pe la care lucrez. Iată, vreau să te întreb ceva, înainte de Paști. Crezi că ai o melodie care s-ar potrivi? Pentru că mi-a spus că ai terminat teologia și mă gândesc că ar fi un cântec pascal. Măi, Cătălin, eu am mai multe, dar acum... Nu știu cum. Noi te așteptăm. Cu siguranță, dacă mă inviți, cu siguranță o să vin. Cu mare drag, uite, te invităm chiar. Mulțumesc tare mult. Chiar oficial te-am invitat. Au venit fetele de aici imediat, eu îmi dau seama după invitați. Când se așează băieții frumoși pe canapea, vin colegi. Când vin fetele frumoase, roiește ciucă, face așa. Iulian, o piesă ceva, ieșa și noi din dilema asta. Dragostea face ce-i place, face cum omul ce vrea. Niciodată nu se face și te-ntoarce cum vrei ea. Mare miscăpări de al nostru. Mare miscăpări de al nostru. Iulian, asta cred că mergea mai bine la Alexandra. Asta, ce ai făcut, mă, tată? Ea e din folclor. Îmi ia mierea înapoi la piesa asta. Bun, haideți să le spunem celor de acasă că tu o să ne cânti astăzi, da?
Da, voi cânta o piesă care este în prima audiție. Da. Este înregistrată împreună cu Orchestra Națională Valahia, condusă de maestrul Marius Zorilă. Da. O colaborare foarte frumoasă, care va aduce multe, multe surprize și mai frumoase până la finalul anului. Să știi că vă așteptăm. Asta este o prăjitură pe care ne-a dus-o Flavian ceva mai devreme, cu lavă, cu vulcan, cu ceva. Și pentru că știe... E cu carbon. Cu ceva cabron prin ea. Lavă, așa se numește când curge smântâna și frișca din ea. E o lavă în cofetărie. Flavian, te rog frumos, ceva dulce pentru invitații mei. Când vin toate invitatele și cu invitații, să știi că facem un schimb de experiență. O să-i dăm din negresa mamei tale. Stai că trebuie să gust un pic și de-a... Foarte bună asta. Să trecem la ceva de Bacău. Hai, Flavian, tată. Cu ce prăjitură avem pentru Georgiana Păduraru? Facem un schimb de experiență. Mamă, cum e negreța asta! De post. Mama lui Georgiana! E senzațională negreța mama lui Georgiana! Ai ce prăjitură noi? Flaviane, ce asta, frate? Ți-am adus să, uite, să vadă aici o statuie de ciocolată. Poate ai din ciocolată? Totul e din ciocolată. Bă, lasă-o. Perfect, o luăm acasă. Pe toată. Până, fii atent, până ne cântă Georgiana, te rog, am uitat cu Marius. Marius. Te rog, încearcă tu bolovanul ăsta. Ok, perfect. Dar e comestibil. Da, da, nu, că am mâncat și-o, e foarte bun. Și Flaviane, vreau să gust, pentru că tu ești expert. Gustă, tată, să vezi ce prăjitură ne-a făcut mama lui Georgiana. Mama lui Georgiana, o mai lăsați pe Georgiana pe la noi? Ia. Zi, omul e în primii 30 și, din lume, dă trebuie. Și mierea e foarte bună. Negresa? Extraordinar. Cum? Extraordinară. E bună. Miere, naturală, totul făcut în casă acolo. Bio. Să bio. Haide să ne și cânti ceva. Cu să știi că îmi place de tine și cu mare drag că te mai așteptăm pe aici, pe la noi, pe la emisiune. Mulțumesc din suflet. Și aici, dacă suntem măriți? Vă măritați? Te măriți? Mai stăm un pic, nu? Chiar așa. Tu, cât mai stăm un picuț, așa cât mai stăm. Mai aștept. De ce? Să vă cunoașteți mai bine? Dar știau părinții de el? Da. Ah. Da. Mi-a luat o piatră de pe inimă, am avut impresia că am făcut o prostie. Nu. Deci știau părinții de el? Da. Foarte bine. Te las să ne cânti. Piesa se numește? Haida, bună seara, din Moldova, în toată țara. Haida, bună seara, din Moldova, în toată țara. Uite, așa ne cântă Georgiana Păduraru. Aflat...
mă pun la jucat. Dragi mis mihorili, ca la ziua soarele. Ia uite-o și Mileana la oricum țări seama. Ar vre mândră să mai joace și-un moșneac n-o lasă în pașii. Eu cânt pentru fiecare, de la mic și până la mare. Dar măi moșne și stai așa, ia joacă cu baba ta. Mulțumim mult de tot, Georgiana, să știi că te mai așteptăm la emisiune. Mulțumesc din suflet. Să-i salut pe părinții tăi, dacă se uită acum la emisiune, îi salut, salut și eu. Salut. Și fii atentă, dacă mama ta știe să facă cozonaci, să noteze adresa asta de e-mail. Atât mama ta, cât și toate gospodinele și toți gospodinii care se uită la emisiunea noastră. La maruta@protv.ro, pentru că facem un concurs cu cozonaj. Le dau 200 de kilograme de făină, uite-te în ochii mei, un cozonac de aur și un medalion de aur. Cine face cel mai tare cozonac? Ce zici de treaba asta? Anunță tot neamul tău din Moldova, că aici la emisiunea poate la Măruță, pe dacă ne trimiteți mesaj, exact, vecine, bunici, străbunici, neamuri. Deci dacă faceți cozonaj buni la maruta@romprotv.ro, înscrieți-vă pe adresa noastră de mail și vă dăm 200 de kilograme de făină, vă dăm cozonacul de aur, un medalion de aur și... diploma. Și diplomă, da, doamne, și diplomă, bravo, și diplomă. Așadar, să nu uite, toată lumea să se înscrie, da? Da. Și îți mulțumim mult de tot că ai venit. Mulțumesc și te mai așteptăm. Mulțumesc și eu din suflet. Cu plăcere. Mai bine, firește.